Ne bucurăm că sunteți așa gălăgioși. Așa de bine vă auzim, noi nu ne mai auzim. Haideți să începem să lăudăm pe Domnul. Haideți să ne ridicăm în picioare, cântăm o cântare minunată. Hai, spune cine a biruit moartea. Iisus este Cel ce a biruit. Vrem să-i dăm slavă în această seară și să lăudăm din toată inima, căci El merită toată gloria, slăvit să fie Domnul. Hai, spune cine a biruit moartea, cine a călcat peste ea, cine e levul din Iuda, scotul tăria mea. Spune cine a biruit frica, cine a călcat peste ea, cine e levul din Iuda, scotul tăria mea. Aleluia, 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 Iisus este Domn. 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 Spune-mi cine a murit pentru mine, cine a murit pentru noi, cine a murit pentru lume, glorie doar Regelui. Spune-mi cine a murit pentru mine, cine moștenirii lui, El va primi închinarea, pământul și cerul a Lui. Aleluia, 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 Iisus este Domn. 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 Tu ești Cel ce ai fost din veșnicii, Tu ești Cel ce în veci va domni, numai Tu ești al meu Creator, numai Tu ești pe veci Mântuitor. Tu ești Cel ce ai mare alungat, Tu ești Cel ce din morți a înviat, numai Tu ești așa de minunat, numai Tu ești mereu neschimbat. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Nimeni, Doamne, nu-i ca Tine. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va plega. Întregul universul va declara acum și în veci gloria Ta.
Ce ai fost în veșnicii, Tu ești Cel, ce în veci va domni numai Tu. Ești al meu Creator, numai Tu. Ești pe veci Mântuitor, Tu ești Cel, ce pe mare ai umblat, Tu ești Cel, ce din morți ai înviat, numai Tu. Ești așa de minunat, numai Tu. Ești mereu neschimbat. Nimeni nu-i ca Tine. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Numele Tău e înălțat. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va plega. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va plega. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Gloria Ta. Gloria Ta. Binecuvântat să fie Domnul în veci. Și dacă frații au hotărât și surorile au hotărât să începem slujba noastră de după masă cu aceste două cântări, în timp ce cântam despre faptul că El este Cel ce a biruit moartea în prima cântare și această proclamație, această benedicție a Domnului Iisus Hristos ca Domn, ca Împărat, m-am dus cu gândul la un pasaj celebru, citit aici de foarte multe ori în Scriptură, dar cu care vreau să începem după masa aceasta și să mergem în această primă rugăciune. Haideți să încercăm, pentru că suntem aici ca în familie, să încercăm câteva nume pe care noi le știm de-a Domnului Iisus Hristos în Scriptură sau câteva afirmații care se fac despre El. Haideți că încep eu, să știți la ce mă refer și să nu vă fie rușine. El este leul din seminția lui Iuda. Apoi, ce mai spune Biblia despre El? El este Alfa și Omega. El este Domnul domnilor, Împăratul împăraților. El este lumina lumii, El este Cuvântul lui Dumnezeu. Este Domnul oștirilor, Domn al păcii, este minunat, este sfetnic. Numele Lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Numele Lui este Cel ce judecă națiunile pământului, Apocalipsa, capitolul 19. După înviere, Domnul Iisus Hristos a plecat la cer. Și dați-mi voie să vă expun o interpretare. După plecarea la cer, după ce ucenicii au început să moară, rămăsese doar Ioan. Și biserica nou venită la credința în Domnul Iisus Hristos a avut această probabil frământare. Ce s-a întâmplat cu Iisus? Ce face El acum acolo? Am auzit că a plecat, că un nor l-a acoperit. Dar unde este? Ce face? Și nu după multe zile apare acest pasaj în Apocalipsa, în capitolul 5, unde în sala tronului divin apare El, mielul lui Dumnezeu, îmbrăcat cu slavă și cu cinste. Părea junghiat, dar a fost singurul vrednic să se apropie de tronul Harului și să ia cartea din mâna celui îmbătrânit de zile. Și ascultați ce spunea cuvântul Domnului de la episodul acesta. Când a luat cartea, cele 4 făpturi vii și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ înaintea mielului, având fiecare câte o alăută și potire de aur pline cu tămâie, care sunt rugăciunile sfinților. Și cântau o cântare nouă și ziceau: vrednic ești tu să iei cartea și să rupe cețile, căci ai fost junghiat și ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele tău oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și de orice neam. Ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeul nostru și ei vor împărăți pe pământ.
M-am uitat și împrejurul scaunului de domnie, în jurul făpturilor vii și în jurul bătrânilor, am auzit glasul multor îngeri. Numărul lor era 10.000 de ori, 10.000 și mii de mii. Ei, îngerii aceștia, ziceau cu glas tare: vrednic este mielul care a fost junghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda. Și pe toate făpturile care sunt în cer, pe pământ și sub pământ, pe mare și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând: acelui ce șade pe scaunul de domnie și a mielului, să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Și cele 4 făpturi vii ziceau: amin, așa să fie. Și iată că în episodul acesta, în sala tronului divin, apare mielul lui Dumnezeu, care primește laudă, slavă și cinste și închinare de la cei 24 de bătrâni, de la îngeri, de la mulțimea îngerilor fără număr, de la toate făpturile care sunt în ceruri, pe pământ, sub pământ, pentru că El este vrednic să fie lăudat în veci. Vreau să vă mai citesc un singur episod. Este la finalul cărții Apocalipsa 19. Aici apare un alt element al laudei lui Isus, un alt segment de creație care îl laudă pe Isus. Apoi am văzut cerul deschis, Apocalipsa 19 cu 11, și s-a arătat un cal alb. Cel ce stătea pe el se cheamă Cel Credincios și Cel Adevărat, și el judecă și se luptă cu dreptate. Ochii lui erau ca para focului, capul lui îl avea încununat cu multe cununi împărătești și purta un nume scris pe care nimeni nu știe decât numai el singur. Era îmbrăcat cu o haină muiată sânge, numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Oștile din cerul urmau călare pe cai albi, îmbrăcate cu in subțire, alb și curat. Din gura lui ieșea o sabie ascutită ca să lovească neamurile. Și pasajul curge mai departe, până la biruința finală a Domnului Iisus Hristos. Să știți că nu îngerii, nu heruvimii și nu serafimii vor primi într-o zi hainele albe a biruitorilor, ci voi, Biserica Domnului Iisus Hristos. Voi într-o zi veți cânta cântarea cea nouă, veți urma pe miel pretutinde și veți fi pururea cu el. Cine va birui moartea? Am cântat noi. El este leul de seminția lui Iuda. Vă provoc în această dupămasă la această rugăciune comună. Suntem aici înaintea Lui. Suntem aici la o sărbătoare, într-adevăr. Suntem aici la o slujbă, așa cum am gândit noi. Dar în primul rând, suntem înaintea lui Dumnezeu. Haideți să ne deschidem inima larg, amintindu-ne de lucrurile acestea, văzând că toată creația, cele văzute și nevăzute, se pleacă înaintea Lui și recunosc domnia și suveranitatea Lui. N-ai vrea și tu să faci lucrul acesta? Haideți să chemăm numele Domnului, să-L binecuvântăm că a biruit moartea, să-L binecuvântăm pentru că ne-a dat izbăvire, să-L binecuvântăm că ne-a dat posibilitatea iertării păcatelor. Suntem astăzi înaintea Lui liberi, liberi, liberi de orice păcat, pentru că Domnul ne-a dat viață prin sângele Lui vărsat. Să chemăm numele Domnului și să-L lăudăm, să-L proclamăm și să-L rugăm frumos. Tată, fii bun, fii cu noi în seara aceasta. Dă-ne binecuvântarea Ta, lasă Duhul Tău peste noi, căci avem nevoie de izvoare curate, avem nevoie de cuvânt proaspăt, avem nevoie de atingere din partea Ta. Te binecuvântăm în seara aceasta, intrăm la rugăciune. Binecuvântat să fii, Doamne!
e stare, da, e stare să rezolve îngrijorarea ce o am. El e stare, da, e stare să-mi atingă inima cu a lui basta. El e stare, da, e stare să împlinească dincolo de orice vis. El e stare, da, e stare să-mi schimbe astăzi viața ca prin vis. El e stare, da, e stare să-mi împlinească dincolo de orice vis. El e stare, da, e stare să-mi schimbe astăzi viața ca prin vis. El e stare, da, e stare să rezolve îngrijorarea ce o am. Să rezolve îngrijorarea ce o am. El e stare, da, e stare să-mi atingă inima cu a lui balsam. El e stare, da, e stare să împlinească dincolo de orice vis. El e stare, da, e stare să-mi schimbe astăzi viața ca prin vis. El e stare, da, e stare să împlinească dincolo de orice vis. El e stare, da, e stare să-mi schimbe astăzi viața ca prin vis. Să ne schimbe, să ne schimbe astăzi viața ca prin vis. Să-ți schimbe astăzi, să-ți schimbe astăzi viața ca prin vis. Lăudat să fie Domnul! Și vreau să vă rog să ocupați locurile. Poate că sunt în mijlocul nostru frați, bărbați care nu au fost dimineață. Și vreau să vă spunem Happy Father's Day și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Oricât de mult am căutat și ne-am străduit să fim părinți buni, vreau să vă spun că bun este Dumnezeu. Și fiecare din noi avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu, de lumina cuvântului Lui pentru a ne achita de această responsabilitate pe care o avem. Fie ca Dumnezeu să reverse binecuvântarea Lui peste întreaga biserică. Probabil căldura de afară ne face și pe noi să avem o stare de moleșeală. Sesizez lucrul acesta. Dar haideți să depășim orice moment și orice inconvenient, și cei care au tras Sfântul Somn și cei care n-au apucat la amiază, astăzi aici în adunare, să cerem de la Dumnezeu ca El prin Duhul Sfânt să ne învioreze.
și pentru că tot am venit aici să ne dedicăm 100% în toată slujirea. Când cântăm, să cântăm cu inima deschisă, cu inima curată. Când ne rugăm, să ne rugăm cu toată credința, că Dumnezeu este aici și ne ascultă. Astăzi avem mare sărbătoare în biserica noastră. Astăzi este sărbătoare și în cer. Cuvântul lui Dumnezeu spune, atunci când un om, un păcătos, se întoarce la Dumnezeu, este sărbătoare. Avem puține cuvinte, dar multe cuvinte de laudă la adresa lui Dumnezeu. Avem puține cuvinte să vă prezentăm, dar Dumnezeu este Cel care vă cunoaște foarte bine. Noi ne bucurăm că astăzi familia Racoviță, sora, așa cum este trecută în acte, Petruța, zisă Mariana, și fratele Gheorghe, Gheorghiță sau toate numele sunt în mijlocul Bisericii Grace astăzi să declare credința lor în Domnul Iisus Hristos. Această familie a trecut și încă trece prin momente mai grele. Noi ne-am rugat pentru dumneavoastră și astăzi să vă vedem îmbrăcați în haine albe, încheind legământul cu Dumnezeu, e o bucurie imensă în inima noastră. Chemăm și rostim numele lui Dumnezeu peste dumneavoastră. Fie ca El să vă dea sănătate, să vă bucurați de viața pe pământul acesta și să ne închinăm, motivați de cuvântul lui Dumnezeu, să ne închinăm împreună cu cerul și să aducem slavă lui Dumnezeu. Apreciem gestul dumneavoastră. Mai mult decât cuvintele noastre de bucurie, aș vrea să vă asigur că Domnul Iisus Hristos se bucură de decizia dumneavoastră și este cel mai important pas pe care l-ați făcut în viață. Dimineața se citea Psalmul 74, versetul 2, spune: adu-ți aminte de poporul tău pe care l-ai câștigat odinioară, pe care l-ai răscumpărat ca seminția moștenirii tale. Adu-ți aminte de muntele Sionului, unde îți aveai locuința. Ascultați acum ce frumos știe Asaf să spună: îndreaptă-ți pașii spre aceste locuri pustiite fără curmare. Se spunea dimineață, templul, Ierusalimul fusese cucerit. Ceea ce altădată erau semne vizibile ale prezenței lui Dumnezeu nu mai erau. Ceea ce altădată era mândria lor religioasă nu mai era. Pentru că Dumnezeu este drept, El atenționase, avertizase poporul de atâtea ori înainte, cu sute de ani. Dacă mă veți căuta și dacă veți asculta de cuvântul meu, dacă veți păzi cuvântul meu, veți fi o binecuvântare, dar dacă nu, voi sta împotriva voastră. Și pentru că Dumnezeu a fost drept, a îngăduit să treacă prin încercare. Dar aceste cuvinte vreau să le aplic în dreptul bisericii noastre. Noi avem credința că acolo unde sunt 2 sau 3, este prezent și Dumnezeu. Însă dați-mi voie să rostesc aceste cuvinte și să spun: Doamne, îndreaptă-ți pașii în seara aceasta în Biserica Grace. Și cercetează, Doamne, pe fiecare din noi. Pentru că tot dimineața se spunea, la fiecare din noi este loc de mai multă pocăință. La fiecare din noi este loc de mai multă apropiere de Dumnezeu. Fie ca Dumnezeu astăzi să se îndure de noi și să cerceteze biserica întreagă. Se spunea dimineață, Galateni, capitolul 3, că ceea ce Pavel rostește în Galateni, capitolul 3, e de altfel legământul pe care Dumnezeu l-a încheiat cu Avram. Și Avram a fost socotit neprihănit prin credință. Și Apostolul Pavel în Galateni, capitolul 3, spune că prin toate legămintele pe care Dumnezeu le-a încheiat de-a lungul anilor cu poporul Israel sau cu persoane, toate acestea țintesc și au un fir roșu care trece prin ele. Și toate țintesc spre Iisus Hristos, spre nou legământ pe care l-a încheiat Dumnezeu cu noi. Spuneam că Apostolul Pavel dimineață surprindea prin această expresie: fii ai lui Avram sunt cei ce au credință. Și dacă vrei să intri în această stare de binecuvântare, el făcea referire la experiențele lor și spunea: cum ați primit voi Duhul Sfânt?
L-ați primit prin credință, ați auzit Evanghelia și ați primit Duhul Sfânt. Cum aveți voi parte de minuni? Cum lucrează Dumnezeu în mijlocul vostru? Lucrează datorită credinței pe care voi o aveți, credință care vine în urma auzirii cuvântului lui Dumnezeu. Iată că l-ați experimentat pe Dumnezeu și Dumnezeu v-a binecuvântat. Rămâneți pe acest făgaș al făgăduinței, noul legământ. Ideea este extraordinară. Știți care este semnul noului legământ? Botezul. Dacă în vechiul legământ semnul era circumciziunea, în noul legământ semnul pe care îl avem este botezul, ascultarea de Iisus Hristos. Iată că Dumnezeu avea un plan de binecuvântare a întregului pământ prin Avram. Asta spune. Genesa 17, legământul pe care Dumnezeu îl încheie cu Avram, spune: toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în tine. Cum poți să intri în legământ cu Dumnezeu? Cum poți să ai parte de promisiunea acestui legământ? Prin credință. Manifestând credința. Vreau să vă întreb. Nu vă întreb dacă sunteți penticostal. Nu vă întreb dacă sunteți de orice altă natură, culoare. Ci vreau să vă întreb dacă aveți credință în Dumnezeu. Pe baza acestei credințe trebuie să facem fapte care să-L proslăvească pe Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute. Rețineți ideea aceasta. Binecuvântarea a venit peste neamuri, vestită lui Avram, prin Iisus Hristos. Prin Iisus Hristos noi suntem binecuvântați. Urmează capitolul 3, partea a doua, capitolul 4, unde se pot face referiri la vechiul legământ, la noul legământ. Mai subliniez o idee care mi-a plăcut foarte mult. În vechiul legământ, legea îți revela ceea ce era considerat păcat. Îți spunea ceea ce este bine și ceea ce nu este bine. Problema cu legea nu este decalogul, pentru că decalogul este și pentru noi, pentru toți. Problema cu legea este când se consideră lege morală și lege ceremonială. Dacă trebuie respectată ceva și dacă este ceva actual care trebuie pus pe umerii bisericii. Sunt 613 legi, porunci și rânduieli, toate care au fost date poporului Israel. Nu vreau să intru în amănunte acum, dar aici este marea discuție. Legea ceremonială. Ce face parte? Lansez doar o întrebare. Este sabatul lege morală sau lege ceremonială? Trebuie ținut sabatul sau nu? Vă rog să studiați. Puneți mâna pe cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că fiecare din noi trebuie să primească de la Dumnezeu lumină și în Evanghelie este scris într-un singur fel. Se spunea mai altădată, negru pe alb. Toți aceia care doresc să primească lumină și călăuzire, Biblia, Scriptura este foarte clar cu lucrul acesta. La momentul potrivit, probabil vor urma mesaje de acestea. Dar vreau doar să subliniez acest aspect. Legea în ansamblul ei nu a făcut decât să fie un pedagog, decât să ne îndrepte pașii spre cineva. Legea nu te putea ajuta decât îți spunea, asta e bine, asta e rău. Dar în noul legământ la care noi suntem părtași cu Dumnezeu, Dumnezeu face mai mult decât să-ți spună asta e bine și asta e rău. Spune Scriptura, Dumnezeu îți dă și voința și înfăptuirea. Iată că Dumnezeu vine pentru că știe că tu ești slab, vine Dumnezeu și locuiește în tine. Prin Duhul Sfânt și spune, uite, asta este bine, asta este rău. Eu te ajut să faci binele. Eu ți-am pregătit faptele bune în care tu să mergi. Trebuie doar să fii cu mine. Ferice de omul care își lasă viața pătrunsă de Duhul lui Dumnezeu. Vreți să faceți binele? Vreți să împlinim totul, ceea ce ține de noi, în măsura în care putem? Stați aproape de Dumnezeu. Asta este diferența între vechiul și noul legământ. În vechiul legământ avea alte concepte, alte lucruri. Noul legământ, Dumnezeu spune, eu voi fi Dumnezeul lor, ei vor fi poporul meu. Voi scrie legea mea în lăuntrul lor, în mintea lor, în inima lor. Le voi da putere să-mi fie martori, să slujească de slavă, de laudă în numele meu. Vă îndemn să venim la biserică, pregătiți să învățăm cuvântul lui Dumnezeu.
El ne luminează indiferent de gradul pe care îl avem de cunoștință din Scriptură. Pune mâna pe Scriptură, pentru că este frumoasă, este cuvântul lui Dumnezeu. Orice frate predicator poate să spună că poți citi un verset de 100 de ori. Dacă ai rugăciunea și inima sinceră, Dumnezeu de 100 de ori îți poate vorbi prin același verset. Dumnezeu este Dumnezeu. Să vorbească El odată și noi să luăm aminte. Aș vrea în continuare să dăm loc surorii Roza să slăvească pe Dumnezeu cu o cântare pe care rog pe fratele Tavi să cânte spre slava lui Dumnezeu. Repet, dar nu este îndeajuns să vă spun că ne bucurăm să vă vedem pe toți la casa lui Dumnezeu. Fie ca venirea noastră aici, șederea noastră aici, să fie cu beneficiu și cu binecuvântare pentru sufletul nostru. Mulțumesc, Domnule, pentru familia aceasta scumpă și laud pe Domnul, inima mea plină de bucurie pentru hotărârea care frații au luat-o de a sluji pe Domnul. Bunule păstor, tu singur în prăpăstii m-ai găsit. Rătăcit am fost de turmă, dar Tu, Doamne, m-ai iubit. O, ce minunată iubire la Tine, Doamne, am văzut. Toată viața niciodată nu-i uita ce mi-ai făcut. Auzeam glasul Tău blând prin codri cum umblau plângând. Tu plângeai, umblai plângând, credeai că poate am să mor. Ce iubire minunată la Tine, Doamne, am văzut. Toată viața niciodată nu-i uita ce mi-ai făcut. Dar m-ai regăsit în vale, pe umeri m-ai ridicat. O, ce bucurie mare atunci când eu Te-am urmat. O, ce bucurie mare la Tine, Doamne, am văzut. Toată viața niciodată nu-i uita ce mi-ai făcut. Azi când văd păstori pe dealuri, că-și duc turma la izvor, parcă Te zăresc pe Tine, blând păstor, o blând păstor. O, ce mare bucurie la Tine, Doamne, am văzut. Toată viața niciodată nu-i uita ce mi-ai făcut. Amen. Când am pornit pe drumul acesta al credinței, toți dintre noi avem o țintă unde vrem să ajungem. Și în această seară sunt alții doi frați care pornesc pe drumul acesta. Cântecul acesta vorbește despre acest loc și despre călătoria aceasta. Sunt un pribeag fără de țară, rătăcitor prin lungi pustii, dar am în ceruri
o comoară și țara mea e-n veșnicii. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Voi lepăda a mea povară, eliberat sub crucea sa. Nădejdea mea nu o să moară, în cerul sfânt când voi intra. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși și al meu suspin. Tu vezi ce grea e înaintarea, mă lupt să biruiesc mereu. Un dor nespus mă cheamă acasă, e dorul după Dumnezeu. Mă-ndrept spre cer să-L văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, dar după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși al meu suspin. Și voi parcurge calea toată și voi ajunge al meu sfârșit. Primit voi fi cu bucurie acasă când voi fi sosit. Mă-ndrept spre cer să văd pe Domnul, să nu mai fiu un peregrin, căci după ce-am să trec Iordanul, se va sfârși și al meu suspin. Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare și să cântăm spre slava lui Dumnezeu. Cred în Dumnezeu ca Tatăl, în Iisus Hristos ca Fiu, cred în Duhul Sfânt că este, cred cuvântul Tău e viu, cred că mai este iertare pentru tot ce-ați făcut rău, de aceea
alerg la tronul Său. Am luat hotărârea, Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul Său divin. Cred că Iisus a fost jertfă pe un lemn crucificat și morând lângă Golgota, trupul i-a fost îngropat. Cred că a înviat precum a zis și viu s-a arătat. De aceea la El am alergat. Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul Său divin. Cred cuvântul care spune, trebuie să te naști din nou, viața veche e spălată și totul făcut nou. Cred că dragostea lui Dumnezeu se va descoperi, de aceea și mai mult îl voi sluji. Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul Său. Am luat hotărârea, haideți încă o dată. Am luat hotărârea, Înapoi eu nu voi da, înapoi nu voi cu da, privirea doar la cruce, cu privirea doar la cruce, lumea spate voi lăsa. eu voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu voi sluji prin mereu harul Său divin. Haideți încă o dată. Am luat hotărârea, înapoi eu nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul Său divin. Voi sluji mereu, voi sluji mereu prin harul Său divin. Amin. Hai să mai cântăm una, m-am hotărât să-L urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. Și înapoi eu nu voi da, și înapoi eu nu voi da. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No
before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Cred că este nimerit să stăm în rugăciune înaintea Domnului și fiecare din noi să ne aducem aminte de legământul pe care l-am făcut înaintea lui Dumnezeu. Fie ca Dumnezeu să ne ajute să ținem acest legământ pe care l-am încheiat până la capăt. Iar dacă este cineva care vrea să-și predea viața Domnului Isus, spuneți-le lucrul acesta și ne vom ruga împreună cu voi. Seara aceasta Dumnezeu poate să-ți dea mântuire. Dacă vrei prin credință poți să intri sub binecuvântarea pe care Dumnezeu a pregătit-o pentru tine. Dragii mei tineri, aș vrea cântările astea să le învățați și să le cântați toată viața, pentru că în ele e oarecum surprinsă crezul, credința noastră. Credem în Dumnezeu și nu vrem să dăm înapoi nici măcar o secundă, ci mergem înainte. Haideți în rugăciune, fiecare din noi să promitem din nou lui Dumnezeu să ne ajute să ținem legământul ăsta. Doamne,
să fie Domnul! Este bine să punem toate la picioarele Mântuitorului. Tot ce e în mâna Lui are viață. Tot ce e în mâna Lui are binecuvântare. Pentru aia ne cheamă Dumnezeu în seara asta să punem totul în mâna Lui. Să ne predăm cu totul în mâna Lui. Scripturile ne învață lucrul acesta. Vă rog să urmăriți cuvântul Domnului din Faptele Apostolilor, un text bine cunoscut de poporul lui Dumnezeu. Capitolul 8, începând cu versetul 26, este o experiență autentică a unui om care a înțeles că este chemat de Dumnezeu și a unui prim diacon al bisericii primare care a auzit glasul Domnului, care a răspuns trimiterii lui Dumnezeu. Să urmărim cuvântul lui Dumnezeu cu atenție și mă rog în seara asta ca Dumnezeu să cerceteze pe fiecare prezent din locul acesta. Avem nevoie de lucrul acesta. Un înger al Domnului a vorbit lui Filip și i-a zis: scoală-te și du-te spre miază zi, pe drumul care se pogoară spre Ierusalim, la Gaza, și care este pustiu. Filip s-a sculat și a plecat și iată că un etiopian, un famen cu mare putere la împărăteasa Candace, a etiopenilor, și îngrijitorul tuturor visteriilor ei, venit la Ierusalim ca să se închine. Se întorcea de acolo și ședea în carul lui și citea pe prorocul Isaia. Duhul a zis lui Filip: du-te și ajunge carul acela. Filip a alergat și a auzit pe etiopian citând pe prorocul Isaia. El i-a zis: înțelegi tu ce citești? Famenul a răspuns: cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăuzi cineva? Și a rugat pe Filip să se suie în car și să șadă împreună cu el. Locul din Scriptură pe care îl citea era acesta: el a fost dus ca o oaie la tăiere și ca un mel fără glas înaintea celor ce-l tunde, așa nu și-a deschis gura. În smerenia lui, judecata i-a fost luată. Și cine va zugrăvi pe cei din timpul lui? Căci viața i-a fost luată de pe pământ. Famenul a zis lui Filip: rogu-te, despre cine vorbește prorocul astfel? Despre sine sau despre vreun altul? Atunci Filip a luat cuvântul, a început de la Scriptura aceasta și i-a propovăduit pe Iisus. Și când își urmau drumul, au dat peste o apă și famenul a zis: uite, apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Filip a zis: dacă crezi din toată inima, se poate. Famenul a răspuns: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să stea carul. S-au pogorât amândoi în apă și Filip a botezat pe fameni. Când au ieșit afară din apă, Duhul Domnului a răpit pe Filip și famenul nu l-a mai văzut, în timp ce famenul își vedea de drum plin de bucurie. Filip se afla la Azot, de unde s-a dus apoi la Cezarea, și propovăduia Evanghelia în toate cetățile prin care trecea. Amin. Ocupați locurile, vă rog. Seara aceasta este o mare bucurie. Avem pe fratele Gheorghiță, pe sora Mariana, care vor să declare credința lor în Dumnezeu. Este mare bucurie în ceruri, cerul este în sărbătoare, pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu că atunci când se întoarce un om la Hristos, se bucură cerul. Se bucură cerul. Îl văd pe Iisus Hristos ridicându-se în picioare la tronul Harului, primind încă două suflete, care spun în seara aceasta: Doamne, te vrem numai pe Tine și numai pe Tine. Trăim în lumea aceasta unde avem de făcut decizii. Mi-amintesc de Ioan Botezătorul, care era pe malul Iordanului și l-a văzut pe Iisus Hristos și a spus: iată, El sau iată Fiul melul lui Dumnezeu, care ridică păcatele lumii. Din momentul acela, omul trebuia să aibă o decizie. Omul trebuia să aleagă ceva. Să-L urmeze pe acest mel al lui Dumnezeu, o să-și vadă de călătoria pământească. Suntem provocați din nou în seara aceasta să alegem. Din nou este prezentat între noi unul mai mare decât Solomon, unul mai mare decât Avram, unul mai mare decât Ioan Botezătorul. Și acest Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. El are singurul puterea să mântuiască. De aceea decizia din seara asta poate să ne îndrepte spre cer sau într-o altă direcție. Însă mă rog, la cuvântul lui Dumnezeu să lucreze, să avem o decizie plăcută lui Dumnezeu, să ne hotărâm de a-L urma cu scumpătate toată viața noastră. Și Dumnezeu să ne ajute.
Trăim într-o lume unde primim multe oferte din lumea aceasta. Însă, atunci când alegem pe Iisus Hristos, atunci când primim mântuirea aceasta a Domnului Iisus Hristos, nu se poate asemăna cu nimic altceva. Botezul în apă. Este o lucrare biblică, este o lucrare lăsată pe paginile Sfintei Scripturi și nu la voia întâmplării. Chiar primii creștini, spune în prima biserică, la o propovăduire a apostolului Petru după Rusalii, prezentându-l de fapt pe Iisus Hristos, că aici este tot secretul mântuirii noastre. Aici este mântuirea noastră în Hristos. Putem să vă povestim de la suflet la suflet, putem să vă facem să plângeți la nivelul sentimentelor dumneavoastră. Însă dacă nu putem să vi-L prezentăm pe Iisus Hristos și datorită Lui viața să vă fie transformată, nu vă ajută la nimic. De aceea prima biserică, Petru a prezentat primilor creștini, primilor oameni, pe Iisus Hristos. Și ce a spus el despre Iisus Hristos? Le-a spus: oameni buni, acest Iisus Hristos pe care l-ați răstignit voi a fost nevinovat. Însă prin moartea Lui, prin răstignirea Lui, a făcut o lucrare a Lui Dumnezeu. A murit pentru păcatele voastre. Și El este viu, este la dreapta Tatălui. La propovăduirea aceasta spune cuvântul lui Dumnezeu că au venit la Petru și la ceilalți și au spus: fraților, ce să facem? Și foarte simplu, rămâne aceeași învățătură, același răspuns: pocăiți-vă. Pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Deci în seara aceasta poate mulți nu înțelege ce este pocăință. Și nu vom intra în amănunte în seara aceasta, însă doresc ca Duhul lui Dumnezeu să aducă în noi o informație corectă. Ce înseamnă pocăința? Ce înseamnă a-L urma pe Iisus Hristos? 3.000 de suflete, fraților, 3.000 de suflete au răspuns acestei chemări a lui Dumnezeu, au ales să urmeze pe Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Domnului! Mare putere are Dumnezeu! Dumnezeu lucrează prin oameni. Dumneavoastră cunoașteți că primii creștini, de fapt, când se întâlneau, era top secret, dacă vreți așa, era parola creștină. Dacă vrei să cunoști un creștin, oriunde erai, ori cu piciorul, ori cu mâna, ori cu bățul, făceai un semn. Semnul ăsta era peștele, the fish. Când vedea cineva semnul ăsta, știa: bă, ăsta e creștin. Și mă gândesc eu că ăsta simboliza de fapt că într-o zi omul s-a hotărât pentru Dumnezeu, a primit botezul în apă. Nu datorită faptului că botezul în apă mântuiește pe cineva, că botezul în apă este mărturisirea unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Botezul în apă nu mântuiește pe nimeni. Însă faptul că am fost mântuiți, trebuie să împlinim Scriptura, slăvit să fie Domnul. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a venit pe pământul nostru și a mers la Ioan Botezătorul. El nu avea nevoie de botez. Și când l-a văzut Ioan, a intrat: ce faci, omule? Tu nu ai nevoie de botez. Ce-i spune Domnul Iisus Hristos? Ioane, trebuie să împlinim tot ce trebuie împlinit. Cu alte cuvinte, botezul în apă este o lucrare care trebuie împlinită. Poate merge cineva în cer fără să fie botezat în apă, yes. De exemplu, dacă cineva l-a primit pe Iisus Hristos într-o perioadă scurtă și nu mai are timp să se boteze în apă, yes. Tâlharul de pe cruce. Este un argument cu care vin oamenii la noi și spune: frate, dar tâlharul de pe cruce. Spuneți-mi care vreți să fiți în locul tâlharului de pe cruce. Ridicați mâna sus, vă rog. Care vreți să fiți în poziția pe care a avut-o tâlharul de pe cruce? El n-a mai avut timp, a fost răstignit, niciunul nu vrem să fim acolo. Însă faptul că Dumnezeu ne-a mai dat timp este bunătatea lui Dumnezeu. Este faptul că trebuie să împlinim lucrarea aceasta a botezului în apă, care se face numai în urma pocăinței. Pocăinței. Și Dumnezeu să ne dea pocăința tuturor. Now, învățăm în seara aceasta lucruri frumoase din Cuvântul lui Dumnezeu, pentru că Cuvântul lui Dumnezeu ne îmbogățește. Cuvântul lui Dumnezeu pune în noi puterea Duhului Sfânt, care ne deșerne în mintea noastră, în sufletul nostru, realitatea aceasta a împlinirii voii lui Dumnezeu prin botezul în apă. Spune cuvântul în Romani așa de frumos: atunci când ne botezăm, ne identificăm cu Iisus Hristos. Cum ne identificăm cu Iisus Hristos? Ne pierdem identitatea? Nu ne pierdem nicio identitate, ne rămânem același, însă de aici încolo avem un reprezentant, avem un mare preot la tronul lui Dumnezeu. Prin botez ne identificăm cu Iisus Hristos. În ce sens? Ne identificăm cu moartea Lui, cu îngroparea Lui și cu învierea Lui. Când o să ajungeți în apa botezului, frați, o să vă întrebe câteva întrebări și odată ce sunteți acolo,
Dumneavoastră spune în Romani acolo că noi am murit față de păcat. Relația noastră cu păcatul s-a dus. Și îmi place expresia pe care o folosește Duhul lui Dumnezeu pentru o înțelegere acolo. Spune, cei ce l-au primit pe Iisus Hristos nu rămân în păcat. N-ar vrea nici să trăim cu ideea asta că odată ce ați primit botezul, gata, sunteți, pentru totdeauna sunteți puși în tablou și rămâneți niște sfinți. Nu este o realitate. Trăim încă în firea asta pământească, s-ar putea să greșim în multe feluri, spune cuvântul lui Dumnezeu. Însă noi acum când greșim, avem identificarea Domnului Iisus Hristos. Noi venim la El, Doamne, prin moartea Ta, prin răstignirea Ta, prin jertfa Ta, iartă-mă! Avem trecere slobodă în prezența lui Hristos. Și Apostolul Pavel, prin Duhul Sfânt, a prins ideea aceasta. Noi nu rămânem în păcat. Cei ce s-au botezat, cei ce s-au despărțit de păcat, cei ce s-au despărțit de plăcerile lumea acesteia, nu mai poate să rămână acolo. Dumnezeu să vă binecuvinteze, iubită biserică. Să vadă noi oamenii cu adevărat că am avut procesul pocăinței, procesul nașterii din nou și suntem identificați cu Iisus Hristos. Acum avem pe cineva care ne reprezintă în lupta asta spirituală. Dumnezeu să dea biruință fiecăruia din locul acesta. De asemenea, spune cuvântul Domnului că prin botezul în apă ne îmbrăcăm în Hristos. Toți care ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat în Hristos. Ce înseamnă îmbrăcămintea asta în Hristos? Că e foarte interesant, nu-i așa? Până atunci când l-am primit pe Hristos, am avut o altă îmbrăcăminte, a omului vechi, spune cuvântul lui Dumnezeu. Omul care trăia după plăcerile firii pământești. În momentul când l-am primit pe Iisus Hristos, spune cuvântul lui Dumnezeu că am devenit o făptură nouă. Îmbrăcămintea veche, omul vechi s-a dus. Toate lucrurile s-au făcut noi. Dumnezeu ne-a îmbrăcat într-o haină nouă și noi o numim haina mântuirii. Slăvit să fie Domnul! Și acum copiii lui Dumnezeu umblă în haina asta mântuirii. Umblă plăcuți lui Dumnezeu. Deci noi ne îmbrăcăm în Hristos. Ne îmbrăcăm în toată armătura Duhului. Pentru că noi nu ne putem lupta singuri. Dumnezeu, prin Hristos, se luptă pentru noi. Dumnezeu să vă binecuvânteze sora Mariana și frate Gheorghiță. E o mare bucurie în seara asta să vă văd aici, înțelegând de fapt că Hristos este Domnul și Mântuitorul dumneavoastră. Înțelegând că El a murit pentru păcatele dumneavoastră, înțelegând că acum sunteți astăzi îngropați, însă în același timp înviați la viață nouă în Hristos, îmbrăcați în Hristos, având nu numai o formă de evlavie, ci o trăire corectă cu Dumnezeu. De asemenea, botezul în apă este o mărturie publică. Vin oamenii la noi și spune, frate, nu poți veni la mine acasă, că vreau să mă botez. Spun, frate, nu pot. Unde trăiești? În America. Frate, America e liberă, nu putem să facem, mergem în Nord Coreea, probabil, dacă vrei, și ne ascundem undeva, facem un botez. Botezul în apă, fraților, este o mărturie publică. Dacă unui om îi rușine să vină aici în față să spună că îl iubește pe Iisus Hristos și vrea botezul, este ceva unsure. Nu e ceva sigur. Undeva it's a shaken thing. You know? Noi trebuie să venim aici public, așa cum a venit familia asta. Și o să-i auziți că ei s-au hotărât pentru Iisus Hristos și mărturisește tuturor. Martorilor văzuți și nevăzuți, că Iisus Hristos le-a mântuit viața, Iisus Hristos le-a curățit viața. Au trecut din moarte la viață prin puterea lui Dumnezeu. Mărturisirea aceasta publică este absolut de trebuință. Aduceți-vă aminte că Iisus Hristos la râul Iordan, în prezența, cred, a mai multor oameni care erau acolo, a intrat în apă. Și cunoașteți, cred că fratele Gheorghiță mi-a spus că a citit foarte mult Biblia și anumite cărți în perioada asta de pregătire pentru botez. Este puține ori când Dumnezeu vorbește direct din cer. Și ce a fost mărturia acolo când l-a botezat pe Iisus Hristos? Iată Fiul meu prea iubit. S-a deschis cerul, s-a arătat porumbelul. Iată Fiul meu prea iubit. Și același lucru se întâmplă și astăzi. Sunteți prea iubiți ai Domnului. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Trăim aici în lumea aceasta și Dumnezeu are nevoie de oameni, are nevoie de biserică. Dacă n-ar avea nevoie de biserică, noi nu eram aici, însă faptul că Dumnezeu mai are nevoie de oameni, suntem aici și suntem datori să lucrăm ceva. Primul aspect pentru Biserica Grace și pentru toate bisericile noastre pe unde trecem, suntem învățați și învățăm pe toată lumea, Dumnezeu are trebuință de noi.
Nu putem să stăm pasivi, așa de liniștiți, așa de comozi, și alături de noi este o lume care moare, o lume care merge în iad. Vă spun eu, este insensibilitate. Un om al lui Dumnezeu, când vede că cineva face răul, trebuie să-l doară. Trăim în lumea asta. Observați la Filip. Filip, numai că avusese un mare succes în Samaria, propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu și oamenii se întorceau la Domnul. Era o minune extraordinară, un diacon în care Duhul lui Dumnezeu a găsit o lucrare deosebită și l-a pus la o lucrare deosebită. Însă auziți cât de sensibil este vocea lui Dumnezeu. Și asta este cuvântul ăsta e pentru cei ce s-au botezat deja. Vă doare pentru cei care mor. Vă doare pentru cei care sunt lângă noi și nu l-au pe Iisus. Simțiți durerea lăuntrică, auziți vocea lui Dumnezeu care spune: du-te, scoală-te, fă ceva pentru împărăția asta, fă ceva pentru aproapele tău. Ucenicii, toți dintre ei, în afară de unul singur, au fost martirizați, au murit pentru mărturia aceasta, pentru că viața noastră este în ceruri la Dumnezeu. Iubită biserică, vă rog în numele Domnului Iisus Hristos mai mult ca oricând, ascultați strigătul care strigă din lumea asta: vreau să scap de păcat, vreau să mă întorc la Dumnezeu și oamenii nu știu cum. Să ne ridicăm în numele lui Hristos, să mergem și să le spunem: este o singură cale. Și Iisus Hristos a spus: eu sunt calea, adevărul și viața. Slăvit să fie Domnul! Fraților, l-am întâlnit pe Dumnezeu de mulți ani și de când m-am îndrăgostit de Dumnezeu și de Fiul Său, viața mea a fost o viață împlinită, o viață binecuvântată. Vă spun sincer, nu a schimbat cu nimic în lumea asta. Oricare ar fi oferta care aș primi eu, nu pot să schimb. Pentru că am înțeles că El este cel mai de prețuit. Slăvit să fie numele Domnului. Îl iubesc pe Dumnezeu pentru că Dumnezeu își ține cuvântul dat. Dumnezeu nu se schimbă toată ziua. Astăzi spune una, mâine spune alta. El a spus că caută pe cel pierdut. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El, să nu moară, ci să aibă viață veșnică. Și ce spune alte religii? Și ce spun ei? Să scăpăm de toți infidelii, să scăpăm de toți creștinii. Și dacă îi întrebi de unde știu lucrul ăsta, spune că Dumnezeul lor le-a spus lucrul ăsta. Noi avem un Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui, care ne iubește. Imaginați-vă un singur om într-un pustiu și Dumnezeu avea ochii îndreptați spre el. Era famenul acesta care citea, care îl căuta pe Dumnezeu. Oare nu-i prea ocupat Dumnezeu să se ocupe de un suflet, de un om? Nu. Pentru că El ne iubește pe fiecare individual și dragostea Lui este mare. Asta îmi dă speranțe mari. Slăvit să fie Domnul! Am văzut inima acestui ministru de finanțe, dacă vreți așa, care probabil acasă îl așteptau slujnicile, așteptau bogățiile lui, însă era un om neîmplinit. Era un om care căuta ceva mai mult. A fost la templu să se închine, probabil că a fost în țara lui la mulți alți Dumnezei și au zis că la templu este ceva deosebit. Și cineva acolo la templu poate a zis: omule, de unde ești? Etiopia, wow! Ia și tu ceva, o carte de citit ceva. Du de aici de la templu ceva, o carte sau ceva. Iar pe drum omul ăsta era cu o inimă deschisă și a început să citească, așa cum am auzit din cuvântul lui Dumnezeu. Și a citit și a citit. Și numai nu a înțeles nimic. Și Dumnezeu, care îl iubea din cer, trimite un om, îl trimite pe Filip, ajunge carul, se suie lângă el și destăinuie toată taina aceasta a melului lui Dumnezeu, care a fost ca o oaie înaintea celor ce o tund, ca un mel dus la junghiere, n-a deschis gura și omul ăsta este pătruns de cuvântul lui Dumnezeu și întreabă: oare despre cine este vorba aici? Și Filip, de la Evanghelia aceasta, de la cuvântul acesta, îl prezintă pe Iisus Hristos.
Fraților, ceea ce ne schimbă pe noi este cuvântul lui Dumnezeu. Este puterea cuvântului lui Dumnezeu. Nu sunt predicatorii, nu sunt oamenii, este Evanghelia aceasta. Cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător. El este taie și la dreapta și la stânga, este ca și o sabie ascuțită pe amândouă părțile, despică toate lucrurile și aduce lumină în numele lui Hristos. Aceea, auzind de la acest amvon, învățătura aceasta mereu, să iubim Scripturile, să iubim Evanghelia, să ne placă să citim cuvântul lui Dumnezeu. Și Filip, în inima lui se naște o dorință sfântă. Observați cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu. Descoperind de fapt în Faptele Apostolilor că cuvântul lui Dumnezeu a lucrat în inima celor prezenți pe vremea aia într-un chip miraculos. Și cuvântul lui Dumnezeu lucrează și astăzi. Am amintit deja despre primii creștini cărora li s-a predicat pe Iisus Hristos și cuvântul, 3000 de persoane s-au întors la Domnul. De asemenea, învățăm din Scripturi, Apostolul Pavel s-a întors la Domnul, a fost botezat și Dumnezeu făcea multe lucrări minunate prin el. Și acum avem aproape întreg Noul Testament, este de o inspirație divină datorită unui om care a înțeles cuvântul lui Dumnezeu, a înțeles Evanghelia, Apostolul Pavel. Mare putere are cuvântul lui Dumnezeu. Sutașul Corneliu îl cheamă pe Petru acasă la el și spune, uite, am avut un vis. Corneliu era un om cucernic, un om care căuta fața Domnului prin rugăciune și milostenii. Și dintr-o dată Dumnezeu din ceruri, observați că Dumnezeu nu dormitează, spune cuvântul Domnului. Îl vedea pe Corneliu care era frământat să-L găsească pe Dumnezeu. Și atunci, în momentul ăla, îl trimite pe Petru. Cunoașteți conjunctura, discuțiile între ei, însă ajunge Petru acolo. Din nou Petru îl prezintă pe Iisus Hristos, prezintă cuvântul și toată casa lui Corneliu este mântuită. Slăvit să fie Domnul! Mare putere are cuvântul lui Dumnezeu. Lidia, o femeie care era să spele hainele pe un mal. Și Apostolul Pavel, pentru că era sâmbătă, a mers să întâlnească femeile astea pe marginea apei și dintr-o dată, cum Apostolul Pavel, parcă-l văd un om plin de curaj în numele lui Hristos și a găsit oportunitatea, ușa deschisă. S-a apropiat de femeile acestea și l-a predicat pe Iisus Hristos. Și una dintre ele, pe nume Lidia, a fost străpunsă de cuvântul lui Dumnezeu. Și acolo începe o lucrare nouă. Seara asta cuvântul lui Dumnezeu să atingă multe inimi în locul ăsta. Este aceeași putere în cuvântul acesta, pentru că Iisus Hristos este același ieri, azi și în vecii vecilor. Este puterea cuvântului lui Dumnezeu. Temnicerul din Filip, fraților, când au fost închiși acolo ai noștri și când au scăpat de acolo, când s-au zgudit, era să-și facă rău, era să se omoare, să se sinucidă. Însă oamenii lui Dumnezeu au strigat de acolo, nu-ți fă niciun rău, toți suntem aici. În noaptea aia, spune cuvântul Domnului, i-a luat la el acasă și acești apostoli minunați le-a predicat Evanghelia și temnicerul a fost botezat, el și casa lui. Mare putere are cuvântul lui Dumnezeu. Mare putere are Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Crede în Iisus Hristos. Pot să fiu botezat? Întreabă famenul. Yes! O zis Filip, poți. Ok, cum pot să fiu? Și răspunsul vine, crede în Iisus Hristos. Yes? Ai credința asta în Iisus Hristos? Vreau să recitesc puțin, pentru că e foarte important momentul ăsta a deciziei totale pentru Dumnezeu. Pe când își urmau drumul, au dat peste o apă și famenul a zis, uite apa ce mă împiedică să fiu botezat. Filip a zis, dacă crezi din toată inima, se poate. Este cineva în locul ăsta care nu are botezul în apă și ar trebui să-l aibă? Îmi vorbesc de vârstă, de maturitate, de toate celelalte lucruri. Îmi place un cuvânt al lui fratele Gheorghiță, el mi-a spus așa, frate Pavel, fac lucrarea asta din toată inima și apreciez că nimeni din Biserica Grace niciodată nu m-a forțat sau a fost peste mine cumva să mă lămurească în privința aceasta. Este o decizie a mea personală. Yes. Slăvit să fie Domnul! Așa trebuie să fie. O decizie personală, o decizie de la inimă.
Dacă crezi din toată inima, se poate. Famenul a răspuns, cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să stea carul, s-au pogorât amândoi în apă și Filip a botezat pe Famen. Observați? Noi avem catecheze, avem multe alte lucruri, sunt absolut de trebuință să învățăm oamenii rânduiala bisericii, rânduiala Scripturii. Însă totuși, n-am refuzat niciodată pe nimeni. Au mai fost situații, în mod deosebit în Portland, în tinerețea mea, călătoream foarte mult la Portland, Oregon, unde se făceau botezuri și erau la botezuri de 40, 50, 80 de oameni care se botezau într-un râu din Portland. Și vă spun, erau pe margine care la terminarea botezului mai era o întrebare, mai este cineva care ar vrea să se împace cu Dumnezeu și vrea să primească botezul în apă. Și au fost situații în care au ridicat mâna și ce credeți că am făcut cu ei? I-am botezat și au rămas copiii lui Dumnezeu. În seara asta noi avem 2 aici. Însă dacă mai este cineva care așteaptă de mult timp și Dumnezeu îl cheamă să facă pasul acesta din toată inima, dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, se poate. Mă rog pentru fiecare din locul acesta. Nu știu cui vorbesc în momente ca acestea, poate va fi o decizie mai târzie puțin. Însă niciodată nu am amânat prea mult. Moody a predicat odată în Chicago, într-o dimineață binecuvântată, în care încheierea predicii lui a fost în felul următor. Și acum, oameni buni, vă întreb ce o să faceți cu Iisus Hristos. Și s-a uitat la ceas. Și a zis el așa, you know what? The time is over. You know, going home and come back tonight. And tonight will be decided what to do with Jesus. Mergeți acasă și de seară veniți înapoi și o să vedem ce o să facem cu Isus. Și istoria și adevărul este că în ziua aceea, în Chicago, a avut loc cel mai mare incendiu, a luat foc și multă parte din Chicago a ars. Și mulți din ascultătorii lui Moody nu s-au mai întors niciodată să se hotărească ce o să facă cu Isus. Vă spun din toată inima, dacă este cineva aici, ăsta este momentul. Asta este clipa în care Dumnezeu te cheamă să faci o decizie. De decizia aceasta depinde veșnicia dumitale. Depinde viața fără Dumnezeu în iad, ori viața cu Dumnezeu în împărăția cerurilor. Decizia rămâne a dumneavoastră, rămâne a mea. Nu zic, plecați acasă, gândiți-vă ce o să faceți, ci vă cer chiar în momentul acesta să vă lăsați cercetați de Duhul lui Dumnezeu. Și dacă este cineva care dorește mântuirea Domnului, nu plecați de aici. Aici sunt păstorii bisericii, aici sunt oamenii lui Dumnezeu, ne putem ruga împreună și putem să stăm de vorbă. Însă nu tratați cu ușurință viața veșnică. Vă binecuvintez în numele Domnului Iisus Hristos și mă bucur de această familie. De câțiva ani avem o părtășie deosebită. Sora Mariana a fost des pe aici. Eu de la prima dată când am văzut-o, am început și am zis, așa am și prezentat-o, sora Mariana. Nu știu, a fost o greșeală sau a fost din Duhul Domnului. Știa Domnul că într-o zi vom fi frați. Și cu adevărat asta se împlinește cuvântul ăsta. Acum pot să spun sora Mariana și fratele Gheorghiță. Frații mei, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ați făcut o mare bucurie bisericii de aici și ați făcut o mare bucurie în ceruri, în prezența lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Harul Domnului să rămână peste toți. Fiți binecuvântați de Domnul care a făcut cerurile și pământul. Amin. Un gând despre Filip. Dumnezeu îi spune, scoală-te, du-te spre miază zi pe drumul care coboară spre Ierusalim la Gaza și care este pustiu. Filip îl cunoștea pe Dumnezeu. Știa că Dumnezeu nu îl trimite undeva unde n-are de lucru cu el.
Dacă aș fi fost eu acolo, aș fi zis, Doamne, dacă e pustiu. Un gând pentru noi care suntem oameni ai lui Dumnezeu. Să ne încredem în Dumnezeu. Pentru că El întotdeauna știe ce e mai bine pentru noi. Se spune aici, Dumnezeu are trebuință de noi. Să trăim în ascultare. Și să nu pregetăm orice efort pentru ca un om să fie mântuit. Vreau să vă întreb, cât se merită să plătești pentru mântuirea unui om? Are preț? De aceea, ca și biserică, să facem tot ceea ce ține de noi. Ca în acest loc oamenii să fie mântuiți. Aleargă Filip și are o mare satisfacție pentru că a ascultat de Dumnezeu. Ferice de omul care ascultă de Dumnezeu. Și apoi am văzut Filipul, famenul acesta etiopian, este o expresie în versetul 39, mi-a plăcut, spune plin de bucurie. Plin de bucurie. În viață ai multe bucurii. Să te înțelegi cu soția e o mare bucurie. Să ai sănătate e o mare bucurie. Să ai copii care te ascultă, să fie sănătoși e o mare bucurie. Să ai belșug, să nu-ți lipsească nimic, să nu... Și asta e o mare bucurie. Dar parcă nicio bucurie nu se compară cu bucuria când îl ai pe Dumnezeu. Asta întrece totul. Bucuria asta, spune Scriptura, vine din Duhul Sfânt. Eu vreau să vă întreb pe dumneavoastră, este astăzi cineva care vrea să-și predea viața Domnului? Dacă este cineva care ascultă cuvântul, mesajul ăsta și vrea să vină să fie frate și soră, să intre în familia Domnului Iisus, ce trebuie să faceți e doar atât, să spuneți, eu astăzi îmi dau viața mea Domnului Iisus. Vreau și eu să-L cunosc pe Dumnezeu. Îmi predau viața Domnului Iisus. Este cineva, eu vă întreb. Dacă este, rog să se ridice, să ne rugăm și să vă primim și să vă binecuvântăm. Este cineva care vrea să asculte de Dumnezeu? Poate că ai întrebări și te întrebi, oare ce va fi cu mine? Oare cum va fi? Stai liniștit. Dumnezeu îți va purta de grijă. Dumnezeu te va călăuzi și vei fi plin de bucurie. Vrei să experimentezi lucrul ăsta? Dă-ți viața lui Dumnezeu. Dacă nu, aș vrea să vă rog pe toți să vă ridicați în picioare, să cântăm spre slava Domnului. Aș vrea împreună cu fratele Dan să ne retragem și să ne pregătim pentru oficierea botezului. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.
is where you are, and where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Teach my stone to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Aș vrea să vă rog pe dumneavoastră să vă ridicați în picioare și rog pe fratele Dan să cheme numele Domnului și să ceară binecuvântarea peste botez, peste botezători, peste candidați. Părinte Ceresc, Dumnezeul nostru veșnic și mare, ne închinăm înaintea Ta din toată inima, pentru că noi cunoaștem lucrul acesta al potențialului de binecuvântare care există în Tine. Suntem într-un moment solemn, într-un moment în care doi oameni vor să încheie un legământ, un parteneriat cu Tine, prin simbolul acesta al botezului în apă. Îți mulțumesc pentru curățirea cugetului lor. Îți mulțumesc că le-ai iertat păcatele și îți mulțumesc că le-ai iertat fără de legile. Îți mulțumesc că le-ai șters trecutul și îți mulțumesc că le-ai dat o nouă șansă pentru viață până în eternitatea Ta. Dar înălțăm rugăciunea aceasta spre Tine împreună cu Biserica Domnului de loc, pentru că dorim binecuvântarea lor în călătoria care o încep. Te rog Duhul Tău să fie așezat peste ei. Te rog numele Tău să fie peste ei. Și te rog, Doamne, să-i călăuzești în toate deciziile vieții din momentul acesta, mai mult decât s-a făcut până acum. Să fie păziți la plecare și la venire din locul acesta. Să nu le lipsească nimic și binecuvântarea Ta să-i însoțească. Dar mai presus de toate lucrurile din lumea aceasta, te rog să le dai biruință spirituală în lupta împotriva păcatului, în lupta împotriva sistemului lumesc și a lucrurilor din lumea aceasta. În această zi, Doamne, oamenii aceștia să fie declarați biruitori în numele Domnului Iisus Hristos și biruința Ta și numele Tău să fie peste ei. Îi încredințăm în mâna Ta și îți mulțumim că ne asculți. În numele Domnului Iisus ne-am rugat. Amin. Vă rog să ocupați locurile, se poate cânta o strofă de cântare, timp în care așteptăm pe cei doi să vină. În sângele al lui Iisus, vrei tu să vingi răul din inimă,
puterea, ce minuni face sângele mielul lui, e puterea, ce minuni face prin sfânt sângele a lui Iisus. E puterea, ce minuni face sângele mielul lui, e puterea, ce minuni face prin sfânt sângele a lui În apa botezului au intrat soț și soție, fratele Gheorghiță și sora Mariana. Dumnezeu să-i binecuvânteze. Amin. Aș vrea să ascultăm câteva cuvinte pe care fratele Gheorghiță le are pentru biserică. Da. Am vrut să precizez că din familie nu sunt singurul. Deci la această pocăință a trecut și mama mea și o soră de-a mea din cei 4 copii. E adevărat, tot așa mai târziu, dar s-a întâmplat, pentru că la noi în sat, în comune, probabil că și în celelalte comune, sate, era mai delicată problema. Ele erau singure și s-a mers până acolo încât nici îngroparea nu s-a făcut acolo. Deci a refuzat până și îngroparea preoții de acolo. Și a trebuit să alerge de la o biserică la alta, de la Pitești la Argeș și așa mai departe. Deci asta a fost și noi acum, eu cel puțin, am urmat-o având de exemplul lor. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Când am auzit lucrul acesta, mi-am dat seama că trebuie să spună să întărească biserica. Sunt frați și surori care se roagă pentru copiii lor. Amin. Iată că Dumnezeu ascultă rugăciunea și El are planul lui, voia lui, timpul lui. Aș vrea acum să-i întrebăm pe cei doi și să-i botezăm. Aș vrea să te întreb, frate Gheorghiță, dacă credeți că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da. Credeți că va ierta toate păcatele? Da. Până când sunteți hotărâți să păstrați acest legământ pe care îl încheiați astăzi în fața bisericii și în fața lui Dumnezeu? Până la final, până la moarte. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă ajute să rămâneți credincios. Chiar dacă sora Mariana nu a spus nimic până acum, e momentul acesta al dumneavoastră și vreau să vă întreb și eu. Nu este vorba de o formulă tipică care trebuie neapărat spusă, dar e vorba de faptul că întrebările acestea au în sine un crez. De aceea, aproximativ, o să vă întreb și eu la fel. Credeți că Domnul Iisus Hristos a murit și a înviat pentru ca noi să avem viață și iertare de păcatele noastre? Da, Credeți că Iisus este Fiul lui Dumnezeu? da, Credeți că prin credința în Domnul Iisus Hristos, în moartea și în învierea Lui, avem dreptul la viață veșnică? da. Vreau să vă mai întreb o întrebare simplă. Dacă până la capăt sunteți hotărâtă să-L slujiți pe Dumnezeu, așa cum i-a spus și nouă, credeți că promisiunile Domnului Iisus Hristos, că într-o zi se va întoarce și ne va lua acasă să fim cu El, sunt adevărate? Sunt adevărate. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Pe baza credinței lor îi botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Și Dumnezeu să-i binecuvânteze din cer. Amin. Cânt lui Dumnezeu glorie și tot pământul să-i cânte. Lui Dumnezeu glorie, El ne-a adus mântuire, de aceea-i cânt pe vecie. Lui Dumnezeu glorie, cânt lui Dumnezeu glorie și tot pământul să-i cânte. Lui Dumnezeu glorie, El ne-a adus mântuire, de aceea-i cânt pe vecie.
fi o perioadă acum, trebuie să așteptăm pe cei ce s-au botezat, pe cei ce au făcut botezul. Biserica a pregătit un gift pentru cei doi, o Biblie pentru fiecare și au ceva flori, am înțeles eu. Este frumos, Dumnezeu să vă răsplătească. Un lucru foarte esențial este să nu uităm să ne rugăm pentru ei. Domnul Iisus Hristos spune cuvântul Evangheliei, după ce a fost botezat, este o specificare, a fost dus de Duhul în pustie să fie ispitit. 40 de zile, dumneavoastră cunoașteți istoria, Iisus a fost ispitit în multe feluri, însă a fost biruitor. Se pare că noi trăim într-o lume nu numai fizică, noi trăim și într-o lume spirituală. Și slăvit să fie Dumnezeu că nu vedem cu ochii ăștia fizici lupta spirituală în care ne găsim. Fraților, este o luptă pe viață și pe moarte. Satana nu este bucuros de niciun snop adus la picioarele lui Hristos. Și spune Evanghelia, de fapt, că se luptă cu mare putere. De ce? Pentru că spune Evanghelia că i-a mai rămas puțin timp. Yes. Să ne rugăm pentru această familie, pentru fratele Gheorghiță și pentru sora Mariana, ca Dumnezeu să-i țină aproape de el. Dumnezeu să-i țină harul lui. Lupta spirituală este o luptă neînțeleasă de mintea noastră, de sufletul nostru. Însă a spus Domnul Iisus Hristos că El este Domn în lumea spirituală, El este stăpân și în lumea fizică este tot El stăpân. Slăvit să fie numele Domnului. Noi suntem avantajați. Dacă îl avem pe Iisus Hristos, fie în lumea spirituală sau în lumea fizică, suntem mai mult decât biruitori. Vreți să mai cântăm o cântare, una așa mai veselă puțin, care să ne bucurăm, să dăm gloria lui Dumnezeu pentru biruința care o aduce El în viața credinței noastre. El ne-a iubit, venind în lume, ca noi pierduți, să fim salvați prin sângele vărsat pe cruce, din Golgota, Iisus Hristos ne-a mântuit, știind că-i vin, pot învinge teama, și eu sunt vin, căci ne-a salvat, și când ispita cheamă, va ajunge, în brațul Său eu sunt mereu eliberat, știind că-i vin, pot învinge teama, și eu sunt viu, căci ne-a salvat.
voi pleca în veșnicie, când lupta grea se va sfârși. Îl voi vedea și nor de slavă pe cel ce morții a învins prin jertfa sa, știind că-i vii, pot învinge teama și eu sunt vii, căci m-a salvat și când ispita grea mă va ajunge, în brațul său eu sunt mereu învingător. Știind că-i viu, pot învinge teama și eu sunt viu, căci m-a salvat și când ispita grea mă va ajunge, în brațul său eu sunt mereu învingător. Vă rețin atenția doar cu câteva anunțuri. Pentru părinții care au copii și vor să-i trimită la Summer Camp, vă rugăm să completați fișele și să aduceți valoarea, costul, cecul până la data de 30 iunie. De asemenea, dimineața am fost vizitați de sora Blessing din Africa. Ne-a lansat provocarea dacă avem acasă hăinuțe, jucării, încălțăminte și așa mai departe. Marți se încarcă cel de-al doilea container. Inițial am crezut că este mai bine fiecare să-și ia ceea ce are și să meargă la Biserica Maranata, pentru că noi nu avem transport pentru asta. Dar dacă dumneavoastră considerați că este mai bine mâine să strângem aici totul și de aici să vedem cum le ducem acolo, puteți să faceți și lucrul acesta. Credeți că este mai bine să se aducă la biserică și de aici să le ducem? Sau considerați că este bine fiecare familie să le ia să le ducă la Biserica Maranata? Cum considerați că este mai bine? E bine și așa. Pentru că fiecare din noi este la lucru, eu am considerat că este mai bine pe familie. Cine are ceva de dus poate să ducă la Biserica Maranata. În felul acesta nu necesită din partea noastră să venim, așa că aș spune tuturor, dacă aveți ceva pregătit, faceți ca și familie cumva un efort dacă puteți, dacă nu, lăsați-ne să știm și vă ajutăm noi. Și atunci toate lucrurile să fie duse mâine la Biserica Maranata. Dacă biserica, ca și clădire, va fi închisă și nu va fi nimeni acolo, puneți-le în partea din spate a bisericii. Frații când vor merge le vor lua și le vor pune în biserică, în container și așa mai departe. Am făcut anunțul în ceea ce privește tineretul. Slujbele sau întâlnirile lor de peste vară vor fi de la ora 7 la ora 9:30. La 9:30 se termină oficial. Dumneavoastră, ca părinți, puteți să-i așteptați acasă după acea oră. Avem sau dorim să fim o binecuvântare pentru câțiva tineri care vor să meargă în Summer Camp. Dacă cineva are pe inimă să ajute într-o sumă oarecare, faceți-ne de cunoscut lucrul acesta, pentru că dorim să fim o binecuvântare. Costul unei tabere pe copil este de $225, așa că dacă dorește cineva să fie o binecuvântare, dumneavoastră înțelegeți mult mai bine decât vă spunem cuvintele astea. Luați legătura fie cu sora Mădălina, fie cu sora Liana Popescu, fie cu mine, fratele Dan, fratele Moise, Zaha, spuneți-ne lucrul acesta și vom face toate lucrurile frumoase.
De asemenea, surorile sunt rugate să rămână câteva minute la urmă pentru un scurt sfat. Ne ridicăm cu toții în picioare. Și aș vrea să rog pe fratele Budaru să înalțe Domnului o rugăciune, binecuvântând numele Lui pentru ziua de astăzi, pentru bucuria ce am avut-o în seara aceasta și să ceară binecuvântarea Domnului peste biserică în săptămâna în care am intrat. Doamne, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, stăm în prezența Ta, Doamne, căci într-o zi ca și astăzi și noi am făcut legământ cu Tine și de atunci simțim bucuria care ne însoțește în orice loc. Doamne, îți slăvim numele Tău și Te lăudăm, Doamne, pentru seara aceasta, pentru familia Racoviță. Doamne, Te rugăm să-ți întinzi mâna Ta peste ei, de aici înainte să simtă întotdeauna prezența Ta, să simtă întotdeauna călăuzirea Ta, să-ți întinzi mâna Ta peste fratele Gheorghiță, să Te atingi de el, Doamne, de mădularele lui slăbănogite, Doamne. Te rog să Te atingi de el și să-i dai vindecare. Te rugăm, o Doamne, călăuzește-i și binecuvântează-i în călătoria lor pe acest pământ. Doamne, fii cu ei și ocrotește-i. Binecuvântează, Doamne, și Biserica Grace. Cei ce în seara aceasta, Doamne, am stat aici, prezenți, Doamne, binecuvântează-ne la despărțire și fii cu fiecare familie în parte. Conduci și călăuzește viața fiecăruia. Te rugăm, Doamne, ascultă-ne din cerul Tău și îți mulțumim pentru ziua de astăzi, că a fost o zi binecuvântată și știu că astăzi s-a scris acolo în cartea vieții numele acestor persoane. Doamne, Te rugăm, ajută-ne și nouă să le păstrăm, ca în marea zi să ne bucurăm împreună cu Tine. Doamne, de prezența Ta, o veșnicie întreagă. Îți mulțumim, Doamne, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru. Te slăvim în numele Domnului Iisus și Te rugăm pentru săptămâna care ne stă în față. Ajută-ne, Doamne, să fim exemplu de pocăință. O să avem o umblare sfântă. Oriunde vom fi, Doamne, să fim o mărturie pentru cei din jurul nostru. Ajută-ne la aceasta și rămâi cu noi. Îți mulțumim, Doamne, Tatăl nostru și Dumnezeul nostru de acum și în veci de veci, în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Se încheie aici slujba din după amiaza aceasta, dorindu-vă tuturor har și binecuvântare. Fiți biruitori cu Domnul Iisus. Din partea bisericii avem pentru familia proaspăt intrată în părtășia bisericii un buchet de flori, o Biblie și un certificat pe care îl veți primi imediat. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Frate